Vreau să vă arăt 3 obiecte cu care mă joc eu uneori cu ele. În primul rând avem aici o ștampilă. Uitați, aici avem lipit un dinozaur și fix ștampila care, forma ștampilei care este fix uite dinozaurul ăsta. Ia, dacă deschid aici, mi-a dat o să deschid. Uite, asta e ștampila și hai să o punem pe mână. Mi-am pus-o pe mâna dreaptă. Uite, el e, așa arată, el e albastru. Și mai am aici tot încă o ștampilă, aici ca o formă de rachetă și aici este un omuleț. Ștampila este în formă de rachetă, uitați-vă. Le-am pus pe mână și după cum vedeți parcă ambele au practic aceleași culoare. Numai că asta e un pic mai închisă, dar asta parcă e mai deschisă. Și ultimul este, uite această jucărie care tu poți să vezi cu ele lucrurile mai aproape. Ia, dacă pun așa, de exemplu, vedeți cum se vede, cât de satisfăcător. Eu când pe camera nu o să meargă, dar uite că merge. Vedeți ce frumos se vede. De parcă te-ai uitat cu... Este un fel de aparat, am uitat cum se numește el, cu care dai, poți să te uiți lucrurile mai de aproape. Poți să vezi diferite particule. Am uitat cum se numește, de la cumva telescop, dar nu e telescop el. Am uitat cum se numește aparatul acela. Și uite, dacă pun și așa, chiar tot merge. Uite cât de satisfăcător. Foarte frumos se vede, uite, dacă pun și așa, se schimbă formele. Dar invers e tot, e mai diferit pentru că el e mai aproape, dacă pun, de exemplu, stai că a căzut. De exemplu, uite, dacă pun așa, vezi că trebuie aici să mai mărțel, de dacă e invers, parcă e mai mășcat. Se vede și, în schimb, el se vede parcă mai clar un pic. Se vede. Și îmi place asta că uneori chiar o folosesc ca să văd lucrurile de mai aproape. Și dacă v-a plăcut, vă plac aceste 3 de jucării, scrieți în comentarii care dintre acestea vă plac. Dacă vreți, puteți să scrieți un comentariu sau cine votează cu acesta să apese pe butonul de like. Cine votează cu această ștampilă să apese pe butonul de subscribe. Și cine votează acest telescop mini să voteze să apese pe butonul de like, dar și să se aboneze la canalul meu. Și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like și să vă abonați la canalul meu dacă încă nu v-ați abonat și ne vedem data viitoare. Pa, pa!